Salut! Bine v-am regăsit nou episod. Da, facem atâția pentru că abia am uitat. Am uitat, nu știu cum se poate. Vreau să fac un videoclip, dar videoclipul aia am uitat. Da, și nu mai pot. Nu puteam. Ce-mi dacă n-am murit. Când am zis, mi s-a zis, Doamne. Da. Când ne facem rapid un pichet. Că în jos. Ok. Mai luăm câteva piatră. Atunci vă clos. 19 piatră! Am luat. Facem un fâinac și noi pentru că avem acolo aer. Un pichet, un topor, o sabie. Și mai facem și o lopată. Să avem și noi. Hai să luăm cam așa ce ne trebuie. Ăsta. Bam. Și punem lucrurile astea ce ăsta nu. Am ne trebuie. Avem aceeași iron. Uite. Iupi că am băgat update și da. Da, e cam glumit. Doam ăla. Fucking topor. Fugi, David. Facem, nu facem acum. Nu mergem. Ok, o să luăm cărbune. Ce o să facem o tortă. Și punem aici. Ok, luăm rapid. Până luăm noi aia, nu asta. O să ne trebuiască ceva aia, nu că constești ceva. Să facem ce ne trebuie nouă. Envil, amură și un nente. Și o să mai îmi trebuiască, și o să mai am câțiva iron. Se dracu că nu se va ăla. Ce tot? Am înnebunit. Doamne. Dacă muream, jur că stăgeam. Hai, da. Nu mai mă jucam în veci de ea. Luăm căul. O să ne facem o bază într-o munte dacă găsim. Dar să nu fie risip. Ok? Să fă... Mai dați seama asta ce nu e spune mina. Să vezi, găsesc că acum am spawnă, fac aici și nu.
Noi acum nu avem lenci, nu putem să facem bam, odina, bam, odina, odina, odina. Hai să faceți ea. Creeper, părintea mea. Dacă mor, eu de aici. Mi s-a auzit un șuit. Pot să mor? Vă frumos. Dați-mi să mor. Aaa, că e șantat. Nebunesc. Ne. Ha. Nu, omor pe ăla, pe ăla. Mi-a dat și mie un arc. Foarte bun. Nu știu ce zic, jocul ăsta urăsc. Doamne, nu vine să mă, că nu vreau. Atât sunt de 900 de like-uri acest episod. 100 de like. Vreau un stack de iron, ce poate? Cred că nu se poate. Da, tot să mâncăm ce carne de zombie. Știu că nu-i bună, dar e rahat. Nu iau, mai bine iau. Poate să vezi dacă mori cu toate lumele. Mai una, că una deja e clară. Văd acum un clip în spatele meu, să vedeți pe de mâncare mimic. Gata, nu mai stau mai spora că deja mor. Nu pe aici. Ce fac? Nu zic că s-a înoptat, că eu ies afară de pe jos, eu nu mă joc. Da? Aha. 20 de iron. Da. Dați puțin că mi s-a blocat jocul. Ne facem un chestplay și mestul. Unelte. Hai să facem bam. Zice chestplay-ul. Chestplay-ul e cel mai bun pentru că e mai bun. Ne-a făcut ăsta 3 iron. Hai să o spargem. Ne luăm funaul. Tot alpă. Dar noi pe aici nu văd nicio mâncare. Mâncarea noastră este o găină. Doamne, ce fac? Gata, de asta nu mai știu ce joc. Nu, ne trebuie oaia aia. Stai puțin. Facem o zimecheie. Ne facem un din ăsta. Luăm ăsta. Luăm ăsta. Să băgăm abuită. Dar îți e prost! N-ai cum, frate, să fii prost. Atât de prost ca ce mine n-am văzut. Hai, oaio! Cât dacă îmi dai 3, te-am pupat pe portofel.
Yes! Ne-am pupat pe... Dacă și tu mi dai 3, m-am răspuns. 2 mi-ai dat tu, ești cam așa. Cum am spus, aia nu mă place. Creeperline-ul. 2 Creeperline-a. Nu îți pot da că strici natura. Rapid! Fă, dragii mei, 4! Aici am fost. Doamne, dacă muream aici, știam ce să fac. Foaie pink. Fugi. Da, vedea. Ne pase prin căleția. Doamne. E atât de periculos un creeper până mori. Noi o să tăiem tu copac când se iasă. Ce de... Cred că o să facem o chestie. Ce-ar la băieți? Ce-ar la băieți? Hai să băiem. Să băm creeper-ul ăsta ca să distrugă natura. Natura nu ți-a făcut nimic creeper-ul meu. Ce? A, nu. Imediat e de pe jos și... Să vedem. Bă, da. Ești de pe jos și pe urmă vezi creeper-ul că nu mai ții în spatele tău. Ce să păcim o carne? Păcim și nouă vită. Carne de oaie sau un porc sau un șoric. Păcim și dă numai carne și dă șoric. Ok. Ok, ne facem ceva. Ce frumos! Am un padding! Ce mi doream de viață? Ce fac cu asta? Bă, ce trebuie să fac? Că am uitat. Trebuie să fac picăiețea. Cine vrea o sabie? Tu ești drăguț. Dacă aveam și te omoam. Vino oaie să te smulg. Să-ți iau bgana. Care mi trebuie mie să fac pat. Mulțumesc. Cât dai pe ea? Cât dai? 100 de lei? Nu, că e mai proastă decât. Ok, mai consumăm o foane. Ce facem? N-avem lemn. Atunci luăm ce mâncare. Poate o să mergem ce în cealaltă lume. Adică Nether. Doamne, ce e cu mine? E un diamant? Te uite aici prost. Să faceți tu un copac, că n-ai de... Vă acum!
Dacă văd acum... De ce mai rapide sunt clipa ei? Pentru că sunt nebuni. Ce fac eu cu scutul? Mama, spus cineva. Eu îmi bag, nu? În episodul următor aduce pe cineva, că deja nu pot. Da, pe cineva care să-i fică de moștri. Și care nu știu. Aici a fost un clip, dacă... Am terminat casa, asta e. Dacă ezistam să fim pe Ultra Hardcore, zici că sunt pe speed. Punem bama ce un păt. Ok. Facem... Dar de ce casa asta e mică? Nu știu. Ok. Terminăm casa și pe urmă închidem episodul. Că deja e prea scurt. Unde dai cu intrare? A ce? Facem... Mama... Of! Încă n-am terminat casa, mai aveam încă un an și jumate aia. Cred că o să terminăm anul casa asta. Până o să fie și mai mare. Să facem bam și bam. Ok. Ce să facem? Bine că am pus bine sca asta, pe naibii să-i fi.
Of, consumăm tot lemnul pentru nici acoperiș. Dar bine că eu fac acoperiș urât. Mă, să mai am ce lemn. Facem bam bam. Și o să mai facem încă 7 secunde. Gata, atâtea ne ajunge. Pe tot un acoperiș mic. O să luăm piatră din asta. Piatră din asta. Shift, bam, shift. O să o fac așa. Bam, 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 bam. Hai să ne punem pasul aici. Nu, dar să mergi ca să o fac. În sfârșit pot să doarm. Hai să fac aceea. Dracu fac? Una, două. Ce două? Ce? Asta e așa. Casa decentă, asta e de început, nu știți voi casa e asta. Am făcut și o casă decentă. Casa asta e, bă, gică ca să mai da înăuntru absolut, e dita mai bijuteria. Asta facem și ușa și podeaua și gata. Stai vreau să fac un bam. Nu știu, bă. Am făcut un buton, vreau să fac aici. Am făcut o casă lângă munte, pentru că așa e modern. Modern. Bam, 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 bam. Bam, bam. Și punem ceea ce un pat și gata. Și asta punem și noi acea o toiță și cam atât cu acest episod. Noi să ne vedem data viitoare. Să apăsați voi butonul de like, să se mă like, că ce nu să ne vedem data viitoare. Pa!